cum, Doamne iartă-mă, să-ți ții cei 13 urmași în lanțuri, în cuști de câini, fără mâncare, fără apă, fără necesități umane, ca atunci când ești prins să spui că asta a fost voia lui Dumnezeu. Salutare, fan true crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Cazul de astăzi m-a afectat extrem de tare, foarte rar mă afectează cazuri în felul ăsta. Când m-am uitat la documentar, efectiv mi s-a făcut pielea de găină, am plâns. Deci dacă sunteți slabi de îngeri, puteți da skip la videoclipul ăsta, înțeleg perfect. Dacă nu, ceea ce urmează să vă zic este extrem de wild, abia a ieșit la suprafață în 2018, așa că spunând toate astea, puneți vă rog mâncarea aia deoparte, nu se merită. Dar poftă bună subscriberilor! Suntem în California, mai exact pe 14 ianuarie 2018, la ora 5 dimineața. O fată de 17 ani pe nume Jordan Turpin sună la urgențe, speriată de bombe, efectiv speriată că va fi omorâtă dacă părinții ei află că a ieșit din casă pe geam, și le-a spus operatorilor cu un vocabular extrem de redus, pentru că fata mea nici măcar nu știa să vorbească ca lumea, că în casa lor se află în momentul de față 12 frați, care câțiva dintre ei sunt efectiv pe moarte, sunt piele și os, iar 3 dintre ei sunt în momentul de față legați cu lanțuri de pat. Un polițist care tocmai ce își termina tura de noapte voia să meargă liniștit acasă și când a auzit că este vorba despre un adolescent care a fugit de acasă, a zis: mă duc eu, nicio problemă, tot ce trebuie să fac e să iau acest adolescent, să-l duc înapoi acasă, să-i împac cu părinții și aia a fost, nu? Când acest ofițer de poliție a ajuns să se întâlnească cu Jordan, nu i-a venit să creadă momentul în care ea a scos pozele de pe telefon, a făcut poze ca să aibă dovezi. Deci mi s-a rupt sufletul când am văzut acest videoclip cu această fată care încerca să explice ofițerului: hei, știi, sunt închisă în casă, e prima dată când ies pe stradă, e prima dată când miros aer curat, o să ajungem și acolo. Iar acest ofițer e ceva de genul: a luat cumva vreun medicament, vreo pastilă? Jordan nici măcar nu știa ce este aia o pastilă, nu știa ce este ăla medicament. Ea i-a mai și spus că este foarte frică de ei, nu vrea să se întoarcă înapoi acasă și ăsta este momentul în care este pusă în această mașină de poliție, iar o oră jumătate mai târziu întăririle ajung și bat la ușa familiei Turpin. Când se deschide ușa, foarte timid în spatele ei este Luis și David, acești doi soți minunați, iubăreți. Dacă mă întrebați pe mine, tremurau chiloții pe ei, pentru că ei ascund acest secret de 30 de ani și tocmai ce a fost dezvăluit. Pentru că autoritățile știau că înăuntru sunt în pericol cei sub 18 ani, nu aveau nevoie de un mandat ca să intre în casă. Și ăsta este momentul în care se strecoară printre ei, care erau foarte confuzi, adică e 7:30 dimineața, într-o duminică, toată lumea doarme, ce căutați aici, n-aveți voie să intrați în casă, așa că autoritățile se duc printre ei și sunt izbucniți de acest miros de putrefacție, jeg, fecale și efectiv o groapă de gunoi. La modul cel mai serios, aveau animale moarte în casă, mai exact pisici. Pe lângă faptul că mirosea așa, cred că vă puteți imagina cum și arăta înăuntru casei. Faza este că Luisa noastră avea o problemă foarte mare. În română, din câte am înțeles, se numește acumulare excesivă. Eu știu că în engleză se numește hoarding și este atunci când tu nu poți să scapi de gunoaie și în continuu cumperi pe zi ce trece cât mai multe obiecte, cât mai multe bunuri și le ții acolo. Și nici măcar nu poți să arunci un scutec murdar, nici măcar nu poți să arunci o pisică moartă. Ajungi în prezența celor 12 frați. I-au găsit cu 10 de leziuni pe corp. Erau piele și os. Deci erau atât de neglijați. Eu când am văzut aceste videoclipuri, nu pot să vi le arăt pe toate aici, îmi pare rău, dar o să vă las link-urile în descriere cu efectiv tot documentarul la care m-am uitat. E teribil. E efectiv teribil ce se întâmplă și faptul că oamenii ăștia tot au zis în continuare că ei își iubesc copiii, nu refuz. Deci gândiți-vă că acești frați nu aveau un vocabular dezvoltat absolut deloc, pentru că niciunul din ei nu a prins educație. Bine, unul singur, dar vă explic acuși. Nu au fost educați absolut deloc, se educau între ei, învățau să citească între ei și atât. Nu aveau o persoană care să îi ajute în viață și în momentul în care autoritățile intră la ei în cameră, le zice: hei, suntem poliția, am venit să vă ajutăm, am venit să vă salvăm de aici, și oamenii mei erau confuzi pentru că nici măcar nu știau de cuvântul poliție. Haideți să ne întoarcem puțin la început și să vedem cum s-a ajuns în această situație. David și Luis s-au cunoscut când Luisa noastră avea 16 ani și David avea 23. Nicio problemă, bineînțeles, nu? Era 1980 și cei doi erau extrem de religioși, mai exact religia penticostală, și s-au căsătorit în 1985, iar planul lor era să facă cât mai mulți copii pot ei, pentru că așa vrea Dumnezeu. Ideea care era? Că nu se mai opreau. Și eu nu înțeleg. Ok, poți să faci 20-30 de copii din partea mea, dacă tu asta dorești în viață, felicitări, bravo,
ok, bine pentru tine. Dar nu să faci atâția și efectiv să îi neglijezi. Nu, că asta nici măcar a fost asta a fost tortură. Asta a fost tortură. Vă zic de pe acum, la momentul în care toți au fost găsiți în 2018, cel mai mic avea 2 anișori și cea mai mare avea 29 de ani. Cea de 29 de ani când a fost găsită cântărea 27 de kilograme. Mulți dintre ei aveau peste 18 ani, dar majoritatea aveau mentalitatea unui copil de 10-11 ani și vă întrebați, băi, n-a încercat vreunul să scape, o să ajungem și acolo, dar practic nu, pentru că ei fiind atât de neglijați, nici măcar nu puteau să distingă răul de bine, nu puteau să realizeze faptul că dincolo de ușile închise există o iarbă verde, există lume bună la suflet. Pe parcursul anilor, oamenii mei deja aveau 8 copii, în punctul ăsta se mutaseră de vreo 9 ori în state diferite. De ce? Ei bine, ca să nu știe lumea ce se întâmplă în casa lor. Singura persoană care a reușit să meargă la școală în viața ei a fost Jennifer, cea de 29 de ani. A fost singura care a fost trimisă la școala primară mai exact, și a făcut 3 clase. Cât a stat în aceste 3 clase, da, nu avea niciun prieten și principalul motiv pentru care nu avea niciun prieten e pentru că mirosea extrem de tare, mirosea teribil de toate, mirosea a mucegai, mirosea a fecale, mirosea a gunoi și motivul principal era pentru că așa era și în casa lor, bineînțeles, și pe lângă treaba asta, toată lumea îi spunea că este o slăbănoagă pentru că cântărea extrem de puțin, nu mânca, adică nu că nu mânca, nu avea voie să mănânce. Și întrebarea mea este, profesorii, băi, nu s-a uitat nimeni la ea, mă? Nu s-a uitat nimeni, băi, stați așa o leacă că ceva nu este ok? Fata asta e neglijată? Nu s-a gândit nimeni? După clasa a 3-a nu a mai avut voie să meargă la școală și toți cei 13 pe parcursul vieții lor au fost educați de acasă, adică deloc. De fiecare dată când se mutau dintr-o casă în alta, era pentru că Luis cheltuia din ce în ce mai mulți bani și rămâneau cam fără bani. David, am uitat să vă zic, el era un inginer și era plătit destul de bine. Deci, să înțelegeți, ei aveau și bani. Nu era vorba de bani. În nicio secundă n-a fost vorba de bani. Da, ok, Luis cheltuia extrem de mulți bani, dar totuși nu rămâneau fără ei, bine, până la un anumit punct. Dar de fiecare dată trebuiau să se mute dintr-o casă mai mică și mai mică și mai mică și de fiecare dată regulile deveneau din ce în ce mai stricte și casele deveneau din ce în ce mai murdare și existau din ce în ce mai multe lanțuri și cuști. Una din regulile casei era că acești 13 urmași nu aveau voie să le zică părinților decât mother și father. Știu că nu are niciun sens, dar practic ei așa e un fel formal de a spune mama și tata în engleză. De obicei spui mami sau mam, când ei trebuiau să le zică mother. Am văzut cu un accent prost, mother. Nu pot, mă, să vorbesc, deci eu când sunt în fața camerei nu mai știu, uit toate limbile pe care le am în cap. De fiecare dată când făceau vreo năzbătie, pentru că vorbim de oameni 12-13 ani, e logic să facă o năzbătie, nu? De fiecare dată când făceau vreo năzbătie sau încercau să fure mâncare din frigider care avea lacăt, toate dulapurile din casă aveau lacăt. Dacă ei încercau să fure, așa ziceau părinții, că ei fură mâncare din frigider pentru că ei nu erau hrăniți și mureau de foame la propriu, atunci părinții îi pedepseau și ei justificau aceste pedepse cu diferite pasaje din Biblie. La modul, tu dacă furi, eu am dreptul să te pedepsesc pentru că eu sunt părintele tău. Și mai era un lucru în Biblie, din câte am înțeles eu, așa au zis ei, ok, că dacă eu te-am făcut, eu te omor. Și nu neapărat dacă asta e din Biblie, dar practic asta le-a spus lor, ok? Le-a spus, eu am tot dreptul să te omor pe tine și efectiv vă întrebați, băi, avem o fată de o femeie de 29 de ani care a fost închisă toată viața ei în aceste case, n-a făcut absolut nimic? Nu, pentru că era terifiată să nu fie omorâtă. Nu contează, nu avem sistem legal. Ei nu cunosc sistemul legal, ei nu cunosc faptul că afară sunt oameni care îi pot salva. Ei tot ce știu e că eu dacă pășesc în afara casei sau eu dacă intru în frigider să încerc să mănânc, atunci eu voi fi omorât. Și vă gândiți, băi, aceste pedepse... M-am enervat, deci mă jur că vine să plâng. Oamenii mei erau aruncați de pereți, efectiv aruncați de pereți, aruncați pe scări în jos și un alt lucru, știți când eram mici și părinții noștri ne pedepseau și ne luau telefoanele? Da, la ei nu exista așa ceva. Când veneau pedepsiți, erau puși să stea în cuști de câini. Efectiv, aveau cuști de câini și la un moment dat una din ele a spus că au făcut aceste cuști anume pentru ei. Efectiv, nici măcar mai erau cuști de câini, erau cuști făcute anume ca să-i țină acolo închiși cu zilele, legați cu funii, legați cu lanțuri. Au fost vecini care efectiv îi vedeau din când în când. Și zic din când în când pentru că, da, ei mai aveau voie să iasă în curte foarte, foarte rar și un lucru pe care îl făceau Luis cu David era să îi țină treji toată noaptea și să-i facă să patruleze în casă ca toată ziua să doarmă și să nu-i vadă nimeni de afară. Și bineînțeles că ei nu aveau voie să interacționeze cu nimeni din public, absolut cu nimeni. Și la un moment dat, una din fete a reușit să fugă de acasă, dar pentru că vocabularul
vocabularul ei era atât de inexistent, oamenii mei când au văzut-o pe stradă, atât de murdară, atât de slabă și fără pic de vocabular, au crezut că are o dizabilitate. Așa că au luat-o frumos și au dus-o înapoi acasă. În 2007 erau 8 frați în punctul ăsta, ok, încă nu erau 13. În 2007 s-au mutat din nou. De data asta, Louise a venit cu minunata idee să-i pună pe toți 8 într-un trailer de pe proprietate. Ei stăteau în casă, ceilalți 8 stăteau în acest trailer. Și erau ținuți legați. Cei mai mari, asta era și problema care m-a supărat pe mine foarte tare. Cei mai mari, da, Jennifer de 29 și restul care aveau peste 18, aveau responsabilitatea să îi pedepsească pe cei mici. Ei erau responsabili, hei, știți, dacă voi nu îi pedepsiți, dacă voi nu îi țineți în lanțuri, dacă cumva unul din voi scapă, eu vă omor. Pentru că așa vrea Dumnezeu. Ei au stat în acel trailer singuri, timp de 3 ani de zile. Louise venea o dată pe săptămână să le aducă o pungă de mâncare, o pungă cu alimente. 8 oameni mititei, într-un trailer, o pungă de mâncare o săptămână întreagă. Jordan, cea care a scăpat, ea împreună cu Jennifer erau cam singurele care au reușit să iasă în public și să dea interviuri. Nu avem identitatea celorlalți, este ascunsă, dar Jordan a spus că pe parcursul celor 3 ani de zile a supraviețuit, iertați-mă, a supraviețuit mâncând gheață cu ketchup și cu muștar. Cred că mă atinge acest caz atât de mult pentru că fata asta, când ea avea 17 ani și eu aveam 17 ani, adică ea acum în ziua de astăzi are 23 ca mine și faptul că când a ieșit afară, când a reușit să fie salvat, a spus un lucru care m-a atins foarte tare. Faptul că după ce a ieșit din spital, s-a dus în parc pentru prima dată în 17 ani din viață și a reușit să vadă și să pună mâna pe iarbă verde. În 2010, după 3 ani de zile de stat în acest trailer, Louise și David se decid să se mute din nou. Din nou, jeg, din nou, o groapă de gunoi în acea casă, mucegai negru în duș și un lucru foarte, foarte frustrant este că această femeie se ducea și cumpăra haine noi pentru ei, da? Haine curate, jucării, aveau biciclete noi în fața curții, puse frumos acolo, efectiv, pentru ei să se joace și le spunea că nu au voie să se atingă de ele. Deci le punea în fața lor atât de multe jucării, atât de multe jocuri, atât de multe haine curate și le punea în fața lor și era efectiv la modul, uite, ăsta este aici, dacă tu te atingi de el, stai în cușcă o săptămână. Când au intrat peste ei în casă în 2018, au găsit toate aceste haine, toate aceste jucării neatinse cu etichete pe ele, oameni buni, cu etichete pe ele și acești 13 frați, bine, cel de 2 anișor nu prea se pune pentru că el era îngrijit într-un anumit fel pentru că avea 2 ani și trebuia să-l crească, dar la un moment dat avea și el să ajungă la fel, dar toți cei 13 urmași au fost ținuți în niște haine jegoase. Un alt lucru teribil care mă frământă este că probabil vă întrebați, hei ceci, dacă ei trăiau în așa fel și ei nu aveau voie să iasă din casă absolut deloc, de unde ai toate aceste poze cu ei? Toate aceste poze în care ei păreau să se asorteze, să fie această familie fericită. Vreți să știți de unde? Oamenii mei aveau voie să facă duș o dată pe an. O dată pe an aveau voie să facă duș și ăla era momentul în care lui se ducea frumos, cumpăra aceste haine asortate și îi scotea afară din casă. Se duceau la diferite evenimente. La un dat s-au dus în Las Vegas ca să se recăsătorească. E un fel de, nu știu, o chestie care se face în America, practic. Aha, ne ducem în Las Vegas, Elvis Presley ne căsătorește, nu știu ce. Și au filmat toată această treabă și efectiv îi avem pe cei 13 care sunt îmbrăcați foarte frumos, da, o familie foarte fericită. Cei doi se căsătoresc, ha, ce funny. Și toți acești 13 care nu au ieșit din casă un an întreg, nu au făcut duș un an întreg și a pus să facă duș și hei, dacă tu scoți cumva un cuvânt în jurul acestor oameni din public, nu, ajung acasă, rămâi fără suflare. Și da, lui s-a dus la Disneyland. I-a dus în Las Vegas. I-a dus la diferite evenimente și se asigura să facă 10 de poze ca să poată să le posteze pe Facebook din când în când ca să păstreze aceste aparențe că ei sunt o familie fericită și să nu pună lumea întrebări. Și într-adevăr i-a ieșit lucrul ăsta 29 de ani. M-am uitat la tot acest interviu cu Jordan și la un moment dat ea a explicat cum ea nu înțelegea de ce pe parcursul vieții sale tot anul stătea în casă, nu putea să deschidă geamul ca să miroasă aer curat și odată pe an erau această familie fericită și trebuiau să păstreze aceste aparențe. Efectiv era inexplicabil pentru ea cum de nu pot face lucrul ăsta în fiecare zi. Jordan, sincer, și eu eram confuză, dar am ajuns la concluzia că părinții tăi sunt niște monștri. Sunt niște monștri dereglați mental, că altfel nu pot să-mi
explic, nu pot să-mi explic. Timpul trece și v-am zis că cei mari erau cam responsabili să-i pedepsească pe cei mici dacă făceau ceva greșit și bineînțeles că Louis și David mai trebuiau să plece de acasă din când în când, se mai distreze, se ducă la baruri să bea, da, pentru că făceau și lucrul ăsta, se duceau la păcănele, cred că gambling e tot păcănele, nu? Se duceau să dea bani la aparate și tot felul, beau foarte mult, fumau foarte mult și bineînțeles că aveau toate aceste vicii, nu mai zic de faptul că se duceau foarte mult la cumpărături și atunci cei mari erau responsabili să-i pedepsească pe cei mici și să îi țină în frău, cum s-ar spune. Și cam asta era perioada, era 2015, cam asta este perioada în care ei au cumpărat câteva smartphone-uri, câteva telefoane ca să le dea celor mari, ca să poată să îi contacteze în momentul în care trebuiau să transmită vreo regulă sau vreo pedeapsă prin ei. Și cam asta este perioada în care Jordana noastră avea 14 ani și a reușit să se furișeze într-un fel sau altul când părinții nu erau acasă și să reușească să stea pe unul din acest telefon și să descopere social media-ul, să descopere internetul, să-l descopere pe Justin Bieber, de fapt, și de drept l-a descoperit pe Justin Bieber. Și efectiv cred că el a fost prima persoană pe care a descoperit-o în online, a început să se uite la foarte multe interviuri cu el, la ce stil de viață are și să realizeze că după ușile închise se poate trăi ca un om normal. Ea nu știa că oamenii chiar trăiesc așa. Ea habar nu avea că oamenii au voie să iasă din casă în fiecare zi. Habar nu avea că ei aveau voie să țină un animal, să aibă grijă de el și să nu-l țină mort în casă. It's giving Gypsy Rose Blanchard, nu? Și ea la fel a făcut, a descoperit internetul și de atunci s-a dus plup. Problema este că nu a durat foarte mult timp până când părinții să descopere că ea se uita la Justin Bieber pe telefonul pe care nu avea voie să stea, bineînțeles, și ei s-au enervat atât de tare încât au pedepsit-o și pe lângă treaba asta, Louis a strâns-o de gât, efectiv a luat-o și a dat-o de pat, a strâns-o de gât atât de tare, mai avea foarte, foarte puțin până să-și dea duhul, dar ăsta a fost unul din momentele în care ea a realizat că trebuie să scape de acolo, trebuie să reușească să își salveze frații și eu nu pot să-mi imaginez cât de multă putere a putut să aibă, având în vedere că 14 ani de zile ea numai atât a știut. Tu-ți dai seama să stai 14 ani din viață închisă în felul ăsta și după să descoperi că de fapt ăsta nu este un stil de viață normal. Tu poți să scapi de aici, poți să fugi de aici. Pentru următorii 3 ani de zile, Jordan a început să-și facă un plan de scăpare. Și așa ajungem pe la sfârșitul anului 2017, când din frații ei încep să se îmbolnăvească foarte tare pentru că mâncau o singură dată pe zi și poate nici atunci. Și mâncarea lor, nici nu v-am zis ce mâncau. Mâncau pâine, era bine dacă nu era uscată, cu unt de arahide. Asta era maximul de mâncare pe care o primeau. Aia nu este o mâncare nutritivă pentru niște oameni în creștere, pentru acești 13 frați. Așa că da, din frați încep să se îmbolnăvească, cei care erau ținuți în lanțuri, bineînțeles, și Jordan realizează că trebuie să scape de acolo, trebuie să facă ceva să-i salveze pe toți, sau cel puțin măcar pe cei bolnavi, ca să trăiască în continuare, să poată să supraviețuiască. Și așa ajungem în ianuarie 2018, când îi aude pe părinții ei că vor să se mute din nou. Și ei deja știu ce urmează, dacă se mută într-o altă casă, din ce în ce mai rău se va ajunge și nu au cum să fie salvați, nu au cum ca vecinii să realizeze ceea ce se întâmplă. Așa că ea s-a dus la sora ei mai mare, Jennifer, și a întrebat-o ce poate să facă, cum reușește să scape. Și avea acest telefon foarte vechi care nu avea cartelă în el, nu avea semnal în el. Singurul lucru pe care putea să-l facă cu acel telefon era să sune la 911. Așa că a luat decizia foarte deșteaptă din partea ei să le facă poze fraților care erau în lanțuri, după care la 5 dimineața să pună perne sub pătură, să sară pe geam și să fugă pe stradă și să sune la urgențe. Ajungem de unde am început această poveste, dar trebuie să vă spun că fata asta nu ieșea din casă aproape deloc. În toată viața ei de 17 ani, dacă a ieșit de 10 ori, este mult. Și gândiți-vă că operatorul a întrebat-o: hei, spune-mi pe ce stradă ești, ca să știm unde să trimitem autoritățile. Iar ea nu știa că există semne pe stradă cu numele străzilor. Și operatorul încerca să o localizeze și Jordan era extrem de speriată pentru că era foarte aproape de casă, foarte aproape de casă și era speriată că părinții se vor trezi, că o vor lua înapoi înăuntru și o vor omorâ. Gândiți-vă că în momentul în care ofițerul a venit, a întrebat-o: vrei să vii cu mine la ușă? Vrei să-ți vedem părinții? Ea a spus nu, că mi-e frică că mă omoară. Nu au cum să facă lucrul ăsta, că suntem noi aici, erau 10 ofițeri de poliție. Nu au cum să facă. Nu, voi nu înțelegeți. Părinților mei nu le pasă că voi sunteți aici. Bineînțeles că cei doi psihopați sunt arestați și toți cei 13 au fost duși către spital. Vă zic, erau efectiv piele și os. Am văzut pozele, sunt niște poze teribile, efectiv teribile. Și un alt lucru care mă deranjează teribil este că jumătate din frați, cei care aveau sub 18 ani, au fost luați de serviciile sociale și au fost puși în diferite case pentru copii, în diferite
diferite familii adoptive temporar, foster care, cred că se numește, nu știu neapărat în română cum se zice, dar practic au fost duși către diferite familii și o chestie extrem de nasoală, vă zic de pe acum ce s-a întâmplat după. Majoritatea din acești frați au suferit în continuare. Oamenii mei, familiile care i-au luat, deci aceste familii sunt plătite ca să aibă grijă de ei. Așa este sistemul în America, sau cel puțin așa cred că este, din câte am înțeles. Am uitat să mai pun ochelari înapoi. Nu știam de ce nu văd. Ei sunt plătiți și practic îi neglijează. Este o chestie foarte populară în America, aceste familii să își neglijeze copiii adoptați, pentru că na, who cares? Suntem plătiți și aia a fost, nu? Dacă trăiește copilul ăsta, trăiește. Așa că da, foarte mulți dintre ei au trecut din rău în și mai rău, nu știu cum se poate așa ceva. Într-un final au fost salvați de la aceste familii, nu vă panicați, dar faptul că nici măcar sistemul nu a putut să-i ajute așa cum trebuie, mă neliniștește teribil. În arest, lui s-a început să le spună autorităților cum ea are probleme mentale și un lucru, nu v-am spus despre copilăriile lor, dar o chestie despre Luis este că mama ei câștiga bani prin a-i vinde trupul fiicei sale pentru, știți voi, interacțiuni intime. Vreți să știți cu el vindea bunicului său? Atât de multe lucruri deranjante, eu nu înțeleg. Și da, ok, Luis a trecut prin niște chestii teribile, dar asta nu justifică ce a făcut în continuare pe parcursul vieții sale. Le-a spus autorităților că ea nu are absolut nicio vină, i-a crescut cum a putut. I-a crescut în voia lui Dumnezeu. Așa a vrut Dumnezeu. Să-i ținem în cuși, doamnă. Să-i ținem în lanțuri. Să nu le dăm mâncare, să punem lacăt pe frigider. Voi nu înțelegeți că oamenii mei aveau frigiderul plin. Mâncau ca niște regi. Mâncau ca niște regi. Nu a fost vorba de bani în nicio secundă. Cauțiunea lor costa 12 milioane de dolari, așa că s-au asigurat că ei stau închiși după gratii până la proces și au mai trecut un an până la proces, vă dați seama că erau extrem de mulți ormași pe care trebuiau să ia pe rând, să îi îngrijească și să adune toate dovezile astea din casă și amândoi, Luis și David, plângeau la proces, le părea extrem de rău. David nici măcar nu a putut să-și citească mărturia singur, a trebuit să o pună pe avocată, de fapt era o avocată, pentru că plângea atât de tare. Citez: nu am avut nicio intenție să îi rănesc și îmi pare sincer rău dacă am făcut ceva greșit. Nimic greșit n-ai făcut, David, stai liniștit. Absolut nimic greșit. Iar Luis a spus că se roagă la Dumnezeu pentru copiii ei și că i-a iubit mai mult decât vă puteți imagina. Amândoi au primit închisoare pe viață. Mă bucură enorm de mult. Eu cred că dacă era doar unul sau doi dintre urmași care treceau prin lucrurile astea, nu primeau chiar atât de mult, dar faptul că erau 13 în total i-a ajutat foarte mult să primească închisoare pe viață și până în ziua de astăzi, Luis are 56 de ani, David are 63, se află după gratii, spre binele tuturor și vor avea dreptul la apel în 2044, dar vor fi mai bătrânei pe atunci, o să aibă 70-80 de ani. Să sperăm că nu o să reușească să iasă niciodată. Un alt lucru foarte frustrant era că, bineînțeles, toată lumea a înnebunit în 2018, s-a întors internetul cu fundul în sus, cum se poate întâmpla așa ceva, și s-au donat extrem de mulți bani ca să reușească să îi pună pe toți acești oameni pe picioare, pentru că nu aveau nici măcar pic de educație, nici măcar nu știau ce e la spital. Așa că s-au donat extrem de mulți bani. Nu știu dacă țin minte exact, dar au fost milioane de dolari și această companie, această firmă care strângea aceste donații pentru această cauză, nu le-a dat niciun ban. Au păstrat toți banii. S-au folosit de situația lor până în ultimul moment. Am mai zis, nu știm identitatea celorlalți 11, știm doar de Jordan și de Jennifer, care au dat un interviu pentru ABC News și m-am uitat la absolut tot. Este sfâșietor. Arată acolo toate pozele, dacă vreți să vă uitați, este foarte interesant. L-am văzut prin 2020, a fost foarte recent, mai pe atunci era mult mai viral decât este acum, dar și până în ziua de astăzi este unul din cele mai triste cazuri pe care le-am auzit vreodată. Jordan are 23 de ani, e bine, nu vă panicați, sunt bine, mersi, cam toți, din câte am înțeles, sunt foarte bine. Ea are 23 de ani, e TikTok famous, da, de fapt, este influencer acum, să spunem așa, și și-a refăcut viața și o ține totuși puțin privată, nu prea am putut să găsim cu ce se ocupă în ziua de astăzi, dacă, nu știu, dacă este bine, mersi în totalitate sau nu. La fel și cu Jennifer, are 36 de ani, din nou este bine, mersi, doar că își țin viața destul de privată, încă au contact cu ceilalți frați și, într-un fel sau altul, este un outcome destul de bun, să spunem așa, sunt bine, mersi, dar totuși nu putem să dăm la o parte faptul că acești oameni, cel puțin Jennifer, 29 de ani din viață, cum vorbea despre toată această situație, zâmbea în acest interviu, era foarte emoționată, dar în același timp, eu nu pot să-mi imaginez să treci prin 29 de ani de tortură în felul ăsta, să realizezi că tu ai fost privată de toată această viață minunată pe care puteai să o ai, să te îndrăgostești pentru prima dată, să alergi prin parcuri, să ai un animal de companie, să găsești primul job, toate lucrurile astea din viață. Ea n-a putut să treacă prin ele. A ieșit de acolo cântărea 27 de kilograme. Atât a fost acest caz. Vă zic
zic sincer, cred că nu am fost atât de emoțională la un caz de la Jennifer Doherty și de la Junko Furuta. Sunt niște cazuri atât de teribile, cred că este primul caz la care chiar plâng pe cameră, dar nu cred că pe mine m-a atins atât de mult, în special pentru că Jordan e de aceeași vârstă cu mine. Bine, sunt puțin mai mare decât ea, dar e de aceeași vârstă cu mine și eu până la vârsta asta am reușit să fac extrem de multe lucruri minunate. Am putut să trec prin atâtea momente din viața asta, să râd, să plâng, să mă bucur, să mă enervez și ea nu a văzut iarba verde până la 17 ani. Cam atât a fost acest caz, oamenii mei. Sunt tare curioasă dacă știați deja de acest caz și dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru fața mea. Apreciez din suflet tare, tare de tot. Nu cred că vă puteți imagina cât de mult vă apreciez că stați aici cu mine până la final. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un cont de YouTube care se numește Mia și Ceci. Acolo postăm de felul de chestii interesante. Cred că în momentul în care eu postez acest videoclip, mă îndoiesc, poate, nu știu, vedem. Cred că în momentul în care postez acest videoclip, eu sunt deja mutată în România și nu o să mai existe acest fundal, nici nu știu cum o să arate fundalul următor, o să încercăm să-l facem cât de fain putem. Dar, da, nu cred că mai am nimic de spus. Sunt tare, tare supărată pe acest caz. Foarte, foarte supărată. N-am crezut că o să mă afecteze atât de mult, pentru că am auzit de el mai de mult, dar, sincer, când am stat și m-am uitat la toate pozele și la toate interviurile și cum aceste două fete încă mai pot zâmbi după tot ceea ce s-a întâmplat, teribil, teribil. Dar da, eu am fost Ceci, acesta a fost cazul familiei Turpin, iar până trauma viitoare, stay safe. N-am nimic de zis. N-am nimic de zis.